Busuioaca este cel mai premiat vin al nostru, ce-i drept. Și ne bucurăm că am reușit cumva să schimbăm percepția, iar varianta în sec, faptul că am vinificat foarte mult Busuioaca în sec, ne-a ajutat să demonstrăm ce poate soiul și în același timp am convins băutorii de vin sec că se poate și un vin aromat să-ți placă. Wines of Romania Podcast. Bine ați venit la un nou episod al podcastului Wines of Romania. Am ajuns într-un loc cu adevărat special și am și o invitată la fel de specială, Crina Duluțe. De fapt, ne-a zis Crina Duluțe Florea, corect? Corect. Coproprietar al domeniilor Averești, pentru cei care nu o cunosc încă. Crina, mulțumesc pentru invitație, pot să zic. De obicei zic că bine ai venit la podcastul nostru, dar mă bucur atât de mult că am reușit să ajungem aici la tine, la voi, încât îți spun mulțumesc pentru invitație. Mă bucur că ai reușit să ajungi. Se pare că avem parte de o zi mai puțin însorită și cu mult vânt. În schimb, o să ne bucurăm de frumusețea peisajului, orice ar fi. Și mă bucur că ești aici. Și eu mă bucur tare mult și tu ziceai că nu avem soare, dar avem vinuri bune. Avem veverițe care ne fac companie, cum ziceam mai devreme, ceea ce cei care ne urmăresc și ne ascultă nu vedeau mai devreme, veverițele care erau și ele curioase, ce se întâmplă, ce se aude, ce urmează a se întâmpla în următoarele momente. Dragă Crina, mi-ar plăcea ca în următoarele minute să povestim un pic despre Busuioacă și Zghihară, două soiuri care sunt din ce în ce mai des auzite și căutate în România, mulțumită vouă în primul rând. Pentru cei care nu știu acest lucru, domeniile Averești este cel mai mare producător și producătorul care are cele mai multe hectare de Zghihară și de Busuioacă din România. Este? Așa este. Ne mândrim cu acest lucru. Tatăl meu a fost foarte inspirat atunci când a trasat suprafețele în Podgorie și a fost una dintre ambițiile noastre să o ducem mai departe Zghihara de Huș, soi local, un soi alb care nu a fost valorificat așa bine până în prezent, și Busuioaca de Bohotin, iarăși un soi care la Huș, de unde face parte și Podgoria noastră, a avut un istoric și un apetit pentru clienți foarte, foarte bun. Pe de altă parte, aceste două soiuri le vedem noi ca și soiuri cu foarte mult potențial pentru export, soiuri deosebite, diferite de ceea ce poate alți podgoreni ar putea produce și vinifica. Și vreau să te întreb, Crina, e mult mai ușor sau în comparație probabil, să vorbești despre fetească neagră, iar voi aveți o fetească neagră la fel, foarte bună. Dar este o adevărată provocare, mai ales când vine vorba de export, să vorbești despre aceste două soiuri și să le faci cunoscute, să le arăți adevărata lor valoare. Care este una dintre cele mai mari provocări pe care le aveți atunci când vine vorba de, export, de ce nu? Păi, cred că una dintre provocări, cel puțin în privința Zghiharei, este aceeași și în România și la export. Avem această problemă de a înțelege numele, de a înțelege de ce se cheamă așa, noi descoperind și cercetând că Zghihară s-ar apropia de cuvântul zghihăț. Și ce înseamnă zghihăț? Zglobiu, vesel, voios, ceea ce și Zghihara chiar este. Un vin ușor, vesel, de cursă lungă, cumva îi se potrivește foarte bine și deși ne este greu să îl pronunțăm, încet, încet suntem siguri că oamenii o să-l
o să-l înțeleagă și o să-l învețe. Am avut degustare, dacă ți-aduci aminte, anul trecut cu ocazia zilei de 1 decembrie. Am organizat evenimentul în cadrul programului Deschidem Vinul Românesc, unde unul dintre vinuri a fost chiar busuioaca voastră. Și a fost o surpriză și foarte multe necunoscute, pentru că până la urmă vinurile românești, soiurile cu atât mai mult, sunt o necunoscută pentru iubitorii de vinuri sau experții din alte țări. Și chiar dacă poate să reprezinte și o provocare, faptul că nu se pronunță cu ușurință sau că nu este un cuvânt la îndemână, atrage efectiv această latură ușor exotică, de ce nu, pe care sorile noastre le au. Și mai este încă ceva, faptul că este și un soi foarte versatil. Chiar dacă este un soi aromat, se pretează pentru a obține vinuri seci, demiseci, demidulci, dulci, adică poți să satisfaci cumva exigențele sau, de ce nu, plăcerea unui iubitor sau unui consumator de vinuri. Enologul Claudiu, enologul vostru, chiar poate să orchestreze destul de mult în sensul acesta. Dar avem pe masă 5 vinuri, toate diferite. Și te întrebam mai devreme, sunt toate zghihară. Absolut toate. Este de toată lauda. Mulțumim. Dacă cu busuioaca am reușit să o ducem în toate palierele de preț, în toate vinificările posibile, de la sec la demi-dulce, și am demonstrat încet că busuioaca de Averești este un produs la care să te oprești ori de câte ori vrei, este următorul pas și următorul nostru proiect să aducem zghihara, să-i acordăm aceeași atenție, aceeași importanță și o vinificăm în acest moment pe 3 paliere de preț, cu diferențe organoleptice între vinuri, bineînțeles, de la gama regală, la gama nativ, la spectrum. E ok dacă desfac o sticlă? O să iau care o vreau sau mi-am sugerez una anume? Păi, dacă desfacem doar una, recomand să desfacem pe cea spectrum. Adică pe aceasta. Da. Care este vinificată în sec, corect? Exact, da. În acest moment vinificăm doar în sec zghihara și ne dorim să o păstrăm așa. Am vrut să obținem un vin pur, să arătăm ce poate soiul. Am început de la vinuri foarte fresh, ușoare, cu un corp mai lejer și am reușit în ultimii 2 ani, să zicem, să ajungem și la vinuri ușor mai corpolente, mai așezate, mai gourmet. Am reușit să intrăm și pe această zonă de vin premium din zghihară, ceea ce nu acum. Păi și busuioaca nu de mult, adică deseori e gândit ca un vin simplu, e un vin mai cantitate, iar voi ați demonstrat cu atâtea medalii de aur câte ați obținut cu busuioaca, efectiv s-a repoziționat busuioaca în mintea multora și la fel cred că este și cu zghihara. Da, așa este. Busuioaca este cel mai premiat vin al nostru, ce-i drept, și ne bucurăm că am reușit cumva să schimbăm percepția, iar varianta în sec, faptul că am vinificat foarte mult busuioaca în sec, ne-a ajutat să demonstrăm ce poate soiul și în același timp am convins băutorii de vin sec că se poate și un vin aromat să-ți placă. Am aici un top de sticlă? Da. Multă lume nu este obișnuită încă cu topul de sticlă, ceea ce eu consider că este poate e vorba de trend, poate e vorba de marketing, dar mie îmi plac foarte mult, mai ales topurile de sticlă, mai ales când vine vorba de un vin proaspăt, un vin alb, un vin de vară sau chiar roze, astfel încât să... Aici cum suntem în natură. Gata. Cât timp nu e o veveriță?
Mamă, ce bine miroase. Mamă. E... Dopul de sticlă, să zic așa, este foarte practic. 1, că îl pui la loc. 2, că nu-ți trebuie trebușon să desfaci sticla. Foarte important. Este preferatul tinerilor, să zicem așa, pentru că pleci oriunde cu el. Exact. Și în același timp este foarte elegant. Deci Este. Dă o notă de eleganță și mai înalță sticla, ceea ce face ușor mai suplă. Pe lângă sticla care este impunătoare, ultima noutate, cred eu, dacă am reținut bine, în ceea ce privește oferta generoasă din punct de vedere a vinurilor voastre și iarăși o noutate la nivel național, pentru că n-am mai văzut zghihară în format magnum și anume 1,5 litri. A mai făcut cineva zghihară în 1,5 litri? Nu. Acum, ca să recunoaștem, nu mai face nimeni zghihară în România. Noi suntem singurul producător la Rap de zghihară. Serios? Pe lângă cel mai mare. Adică cel mai mare, singurul, adică bravo. Din această cauză și ne revine, să zicem, responsabilitatea de a promova acest soi, care poate altfel ar dispărea din patrimoniul Câte României. hectare aveți de zghihară în total? 30 de hectare. Până la urmă, să nu uităm că este vorba despre un business de familie, domeniile Averești. De cât timp te ocupi de marketing și nu numai pentru domeniile Averești? Oficial, Nu, faci am multe. 5 ani de când mă ocup de marketing. Și neoficial? Și neoficial am vreo 15. Da. Păi, ca să-ți spun așa, prima dată am cunoscut vinul de Averești primind o cutie la facultate. Să o încerc. Serios? Și după ce am încercat-o, am încercat, bineînțeles, cu prietenii și alte vinuri. Ce vin era? Era din colecția veche de aici, deja toată lumea. Mergem pe urmă să o vedem? Da. Cumpărase sau era în proces de achiziție în acestui domeniu și mi-a trimis o cutie cu etichetele vechi, cu tot ce era aici făcut de precursorii noștri. Și se numea Ave. Era ceea ce noi avem acum, cupajul în sine, în cuveu regal sau cuve de Averești, cum îi spunem noi. E fetească regală cu fetească albă. Vin alb, demisec, ușor, lejer, plăcut. Și am degustat în prima seară sticlă, cât mi-a ajuns cutia respectivă cu prietenii în diverse serii. După care, bineînțeles, am fost și la alte petreceri în care ni s-a oferit alt vin. Și pot să zic de pe atunci că am observat instant diferența dintre vinuri și cumva mi-am dat seama de potențialul zonei. M-a atras că uite ce vinuri mișto să fac aici. Tot am început să aud explicațiile de ce e mai bun, pentru că are aciditate, de ce își păstrează așa bine calitățile în timp. Pentru că, la momentul respectiv vorbeam și de o vie veche și de o producție ceva mai veche. Și am fost chiar impresionată și încet am început să mă interesez și de anumite aspecte și cum se face. Câte sticle produceți în total? Aproximativ. Sticle în jur de 2 milioane. Producția noastră, capacitate, este anul acesta de 4 milioane de litri. Știi ce te întrebam? Și vom merge pe 6 milioane în condiții normale. Ultimii 2 ani au fost ani cu secetă, un pic neprielnici producției. În schimb, capacitatea și dimensionarea
este dimensionat pentru 6 milioane. Întrebam un scop de fapt, că eu știam câți litri produceți. Ești și mamă, ești și soție și ai o foarte mare responsabilitate. Eu ziceam mai devreme, te ocupi de marketing, dar când ești, să zic, responsabilă a business-ului de familie, cumva, este sunt foarte multe provocări. Nu este deloc ușor. Poate să fie extraordinar de frumos, dar sunt și foarte multe provocări, hai să le zicem așa. Cum gestionezi echilibrul între toate aceste părți? Păi nu pot să spun eu dacă îl gestionez sau nu. Vei gestionezi cu siguranță, încât rezultatul este de toată lauda. Le Care fac este pe secretul? În fiecare parte sunt 100% și mi le împart, adică Ești foarte organizată? pe lângă organizată prefer ca în timpul liber să nu l-amestec cu timpul timpul de muncă și să le diferențiez foarte, foarte bine. Vii des aici? Nu chiar așa des cât ar trebui, dar avem omul de bază, Normal. pe domnul Claudiu e... în care avem foarte multă încredere și care se ocupă foarte bine de tot ce ține de domeniu. Claudiu e de la... Claudiu, oenologul cramei, este de la bun început aici, nu? Da. Și este un om foarte implicat, care nu vrea să lipsească nicio secundă. Ceea ce e foarte bine, că altfel, mai ales că nu reușiți sau nu reușești să vii des aici, cu atât mai mult e important. Pe lângă că soiuri deosebite, care necesită și cercetare foarte multă și o atenție deosebită și cantitate, Da, e o presiune multă. O responsabilitate mare să lucrezi cu tancuri de 100.000 de litri. Ai stricat un tank, ai stricat 100.000 de litri. E o presiune enormă, nu e un butoi. Și lui îi place. Noi tot timpul apreciem că umblă, el merge cu paharul în mână, miroase și îți spune ceva despre vinul ăla. Fără să-l deguste, fără nimic, mai trebuie aici, mai am ceva de făcut. Are așa, simte atât de bine vinul încât nu-i trebuie mult să-și dea seama, știi? Uite, aici mai facem așa, nu-l gust acum, îi mai fac asta și după aia vedem cum a ieșit. Și e foarte atent. Prin ce avem în spatele nostru? Aici este conacul boierului Negruții. El este cel care a înființat prima dată plantația la Orești. În ce an? Aproximativ 1874. Atunci era vorba doar de 30 de hectare. Doar de 30 de hectare. Și alea sunt multe pentru mulți. Dar pentru noi la 650 deja am dezvoltat foarte mult peste crama inițială. El ne-a lăsat conacul, ne-a lăsat pivnița și istoria locului, faptul că se produce aici vin de aproape 200 de ani. Vorbim de o perioadă și nu de o cramă care a apărut de niciunde pe un deal. Vorbim de o zonă cu istorie, cu areal viticol, cu potențial din 1870 ceva. Și asta ne-a dat și nouă încredere. Ce am vrut să facem când am preluat domeniul a fost cumva să ne diferențiem de Podgoria Huș. Și atunci am zis, ok, noi suntem Overești, deși scopul nostru este să readucem Podgoria Huș în rândul podgorilor mari, cu potențial. Podgoria Huș intrând în ultimele decenii într-un con de umbră și datorită faptului că se producea foarte mult vin ieftin și de calitate, da,
îndoielnică, atunci am încercat să fim premium în Podgoria Huș. Și asta a fost Averești. În orice caz, intuiția, viziunea atât a tatălui cât și a voastră, până la urmă s-a dovedit a fi una de succes, inclusiv în Deschidem Vinul Românesc, în programul național dezvoltat de Carrefour, în care voi sunteți. Cele două soiuri, busuioacă și zghihară, sunt singurele, adică nu mai există busuioacă sau zghihară. Bine, la zghihară nici n-ar exista, dar sunteți doar voi în zona de exclusiv și sunt două soiuri susținute inclusiv în cadrul programului Deschidem Vinul Românesc. Ce părere ai despre acest program? Un program foarte bine gândit, un program sugestiv prin nume și cred că și sprijinit de un partener care poate să facă lucruri și care poate să schimbe un pic viziunea asupra vinului românesc și în România și în afară. Și cum spuneai, menționai de evenimentul la New York, care a fost foarte bine primit și cu un feedback foarte bun și pentru noi și pentru bănesc și pentru voi. Și prin faptul că tu, ca și ambasador, așa, ai avut un gir pentru calitatea vinurilor și că am primit feedback-uri foarte bune cu privire la acest parteneriat și din afară. Mă bucur mult de feedback, să știi că e reciproc și până la urmă eu cred că doar văzând-o pe o formă efectiv de parteneriat se poate duce vinul românesc acolo unde merită și unde este locul. Să fie recunoscut, să fie recunoscută valoarea și clar că avem multă treabă și avem mult de investit în zona asta, dar deschid aici o paranteză, doar investind suficient și din ce în ce mai mult în soiuri autohtone, așa cum voi o faceți, putem să ne găsim sau să ne facem loc într-o lume atât de complexă, de intensă și de plină de vinuri până la urmă, pentru că din ce în ce mai multe țări care poate n-au fost suficient de producătoare, n-au fost producătoare de vinuri, încep să apară să-și facă loc în lumea vinului, iar noi trebuie să dăm și mai mult din coate, să ne facem și mai mult văzuți, ascultați și primiți. Aveți fetească albă, aveți fetească regală, aveți fetească neagră, zghihară, sioacă și am mai omis ceva? Nu cred. Știi ce? Îți propun să mergem să gustăm să gustăm din ele. Cu siguranță Claudiu ne va întâmpina cu entuziasmul lui, cum spuneai și tu de altfel mai devreme. Mi-ar plăcea să gustăm câteva vinuri împreună, în afară de soiurile port drapel ale domeniilor Averești și chiar și a României, atunci când vine vorba de diversitate, de autenticitate. Feteasca neagră, cum spuneai, este, în sfârșit avem un soi care ne reprezintă la nivel național. Dar nu este suficient, pentru că mai ai nevoie și de un soi alb, mai ai nevoie și de un roze, mai ai nevoie să completezi până la urmă ceea ce România are diferit față de multe țări. Avem foarte multe sori autohtone în România. Așa, dacă ești de acord, hai să mai gustăm și alte vinuri. Ce zici? Sigur, drag! Domeniile Averești este cunoscută, recunoscută, cum ziceai și cum știu mulți dintre cei care ne urmăresc, pentru zghihară în ultimul timp și pentru busuioacă de
averești, așa cum spui tu deseori. Hai să și gustăm, ce zici? Sigur, hai. Care? Puteți uite acesta. Este varianta în sec din colecția noastră Diamond. Arată atât de bine. Această sticlă parcă este făcută special pentru acest soi, elegantă ca și soiul și totodată această notă de prospețime, de tinerețe, de voiciune. Noroc! O explozie de arome reverberant și suculent, cu foarte multe note și de fructe în mod deosebit, și de flori, dar și ușor de citrice. Ce vin bei acasă când trebuie să alegi un vin dintre vinurile voastre? Păi, dacă am musafiri la Busuioacă, seacă, multe ori și când mă mai relaxez singură, mă întorc la Zghihara. Deci cu prietenii Busuioacă și singură Zghihara. Busuioacă este versatilă. Este ușor aromată, fructată, cum zici și tu. Aciditatea îi dă un echilibru și o face plăcută chiar și pentru băutorii de seci, adică și prietenii bărbați care vin și doamnele sunt încântați de ambele părți. Sunt încântați de acest vin. Și atunci îmi fac foarte multe gusturi cu Busuioacă. Deci dacă ai musafiri sau dacă vrei să faci cadou un vin, e mult mai ușor, dacă înțeleg din ceea ce îmi spui tu, să atingi rezultatul dorit cu o busuioacă. Exact. Da. Zghihara fiind un soi alb, mult mai pregnant în gust, să zic așa, poate să-ți placă, să te îndrăgostești de ea instant sau să ai nevoie de cineva să-ți o povestească, să-ți explice ce simți. Busuioaca este direct la țintă. Busuioaca, cum ai gustat-o, ai și înțeles-o. E ușor de citit, ușor de plăcut și cu siguranță e un soi de care te îndrăgostești. Crina, busuioaca e mai mult pentru bărbați sau pentru femei? Ai râde dacă ți-a spune că bărbații de obicei o refuză și sunt primii care o cumpără. Pentru ei sau pentru doamne? Pentru ei. Sunt curioasă, tatăl tău ce preferă mai mult, Zghihara sau busuioaca? Zghihara. Pentru el și mama mea bea fetească neagră. Cea din această colecție, Diamond. Care este foarte bună. Dacă nu ați urmărit materialul pe care l-am realizat în Toscana cu această fetească neagră, în Firenze mai exact, merită încercată, chiar dacă nu a fost atât de lăudată în acest episod precum Busuioaca și Zghihara, care sunt vedetele cramei domeniile averești, chiar merită descoperit această fetească neagră. Deci, are dreptate mama ta să prefere fetească neagră, pe bună dreptate. Așa este. Este un vin deosebit și poate un pic diferit de specificul pieței și de ce sunt consumatorii obișnuiți. Cum spunea și domnul Crețu, e un vin mai de lume nouă, un roșu mai de lume nouă și nu neapărat un cu corp puternic și greu. Ceea ce o face specială și cred că merită încercată și ea. Ea a venit și din dorința de a ne întregi gama de vinuri românești și avem așa că avem alb Zghihară, busuioacă roze și fetească neagră roșu. Cei care se uită atent și care au posibilitatea să urmărească
acest episod pe YouTube. Și aici fac un apel celor care ascultă acest episod, acest podcast în Spotify sau în librăriile de podcast, să meargă și în YouTube și să urmărească ceea ce urmează să spun în următoarele momente. Noi am degustat mai devreme și o zghihară din 1989 și o avem aici în față această sticlă, prețioasă de altfel, pentru că anii și-au lăsat amprenta într-un mod cu adevărat artistic, aș îndrăzni să spun, iar vinul este în acest pahar. Deci nu știu dacă le mirosim mai devreme, Crina, dar merită descoperită și redescoperită această zghihară. Ați construit o diversitate și o posibilitate infinită de a satisface atât iubitorul mai tânăr, mai nou în ceea ce privește consumul de vinuri, cât și persoane mai sofisticate, mai curioase, mai dornice de a explora potențialuri, de ce nu, așa cum este în cazul acesta zghihara de Huș învechită atât de îndelung. Eu cred că, sau spre exemplu mai devreme ziceai de o fetească neagră modernă din lumea nouă, este un lucru prin care, adică aș îndrăzni să spun o caracteristică care întărește, dacă nu chiar definește, unicitatea sau autenticitatea cramei voastre, posibilitatea de a călători, dar și de a aventura în ceea ce înseamnă gusturi, diversitate în soiuri, vinuri tinere, vinuri cu greutate atunci când vine vorba de învechire și până la urmă zghihară, ca aici nu găsești nicăieri în România, iar ca și busuioacă deja ați demonstrat celor care vă cunosc și celor care încă nu au ajuns fie aici la cramă, fie să vă cunoască îndeaproape cu rezultatele pe care le-ați obținut la concursurile internaționale. Câte etichete aveți în total, că sunt curioasă eu acum? 52 de produse. Ok, 52 de produse. Exportați în câte țări? 15. În 15 țări. Cât la sută din producția voastră merge în afara țării? 5%. Ceea ce este conform mediei pe România din punct de vedere a exportului de vinuri. Și în doar ultimii 2 ani, când am început să... Doar de 2 ani exportați? Deci ne auzim peste 2 ani, depășim media României cu siguranță, având în vedere rezultatele pe care le aveți. Ambiții pentru următorii 3 ani de zile, așa spre final? Wow, o mulțime, nici nu putem să ne spunem câte sunt. Atunci, cele pe care puteți să le spuneți ca să nu dezvăluim secrete care trebuie să rămână secrete până la momentul potrivit? Modernizarea conacului este primul și în primul rând. Secția de șampanie, mărirea liniei de mâncăriere și tot așa, pe Averești, o modernizare a pivniței, un facelift pentru pivniță, pentru a o face ușor mai plăcută pentru vizitoare și mai turistică. Mai plăcută din ce am văzut eu, eventual mai accesibilă, astfel încât să ajungă cât mai multă lume să se bucure de ceea ce ați reușit voi să păstrați cu atât de mult succes, aș putea să zic. Mă bucur din suflet, Crina, pentru ce eu personal ce am redescoperit aici la voi, pentru rezultatele obținute și pentru faptul că, pe lângă faptul că investiți și pentru că investiți foarte mult atât în soiurile autohtone, cât și în succesul vinurilor românești, atât la nivel național cât și internațional. Vă mulțumim că ne-ați ascultat, că ne-ați urmărit.
Acest podcast este susținut de programul Deschidem Vinul Românesc, dezvoltat de Carrefour România. Ne vedem data viitoare cu un nou episod al podcastului Wines of Romania. Noroc! Wines of Romania